Am vrut să fac o poză și am apăsat din greșeală pe filmare. Păcat. Ieșea o poză foarte frumoasă. Păcat. Asta e. Fraier. Pe afară a plouat și e mâzgă, e foarte multă mâzgă. Eu, când eram mic așa ziceam, ce ploaia nu e bună, că de ce să plouă, că să face lacuri multe și să neacă ceapa, să neacă cartofii, grâu trebuie pieptănat, nu mă înțelegi. Răcesc câinii, să neacă muștele, să neacă porcii, dar mama aia la mine la țară acolo așa îmi zicea că e bună ploaia, lasă mamă să plouă, că e bună ploaia la noi la țară, să face ovăzul, să face grâu, latră câinii, o găinile, putem să facem pateu dacă o găinile în pateu să face porcii, știi? Acum sunt acasă, că m-a dat afară de la muncă, dar m-am certat cu jegoși ăștia. Nu mai, mă stau 2 zile și cred că mă duc înapoi, să mă rog de ei să mă angajeze, că n-am ce face acasă. Hai, v-am pupat.